Albania. Oi, number one, sorry. Leșin, coai. Mă pun pe jos și fac de-astea, mâncați-a și pula ta. Ce vorbești, mă, mâncați-a și pula ta? Am făcut una. Bă, cum e posibil, mă? Cum e posibil așa ceva, mă, mâncați-a și gura ta, Doamne? Man, Lămau, you are here with us? What's up, mâncați-a și? Sky donated today. An trecut, donația lui Stac n-a donat nimeni niciodată dintr-o bucată 1500 de euro. Dă-te în morții tăi. Pulă! Bă, nu e posibil așa ceva, coaie. Nu e posibil așa ceva, coaie. N-a donat în viața nimeni. Bă, nimeni 1500 de euro, mă. nuled.to and links.ro number one website. My friends, Doamne ferească, bă, nu e posibil așa ceva, bă, nu e posibil, nu e posibil, bă, așa ceva să moară familia, că n-ai cum să donești 500 de euro în continuu, bă, și el și Sky să moară mamă mea. Bă, mâncați-e și pula ta, că nu mai pot eu leși cu ei, eu aici fac un stop de atak de panică să moară mamă, dacă nu fac un stop de atak de panică, bă, coai, bă, n-ai cum să donezi atât, că n-ai cum, coai. Nu există așa ceva cu aici de bun la cap. Man, you come every time in Romania. Come. I give you my house. I go outside să dorm. Sleep outside. Me, you, sleeping in my bed. I give you all everything you want, bro. Give me something if you want. All the guys in the chat. Vă rog eu frumos, moderatorii, dați și voi site-ul la nuled.to și links.ro în chat, vă rog eu frumos, dacă se poate. Că tastatura mea... Că mea și pula morții tăi de tastatura. Tu-ți morții. Tu-ți morții. Bă, mi-a și pula în ea. Ce vorbești? O fac eu să meargă, mă. Bă, mi-a și pula morții de asta. El a donat 15.000 de euro și a spus că înseamnă nimic pentru el. Tastatură să-mi bag. Uite, morții tăi. Asta e să-mi bag, pula. No, it's work, bro. It's work. Look. It's like... E puțin dintr-un unghi mai așa. Da, ea merge. It's working, bro. Look, I enter on Nuled. Look, Nuled, N-U-L-L-E-D.to. It's perfect work. It's not a problem. I don't like the palm rest. And I say, it's so nice to go slim.
And who need the backplate? You know, backplate. Să moară familia, uite cum îmi face pula, mâncați-a și pula ta. You know the elephant, mișcare, să moară familia, uite cum îmi face pula. Mâncați-a și pula ta, bă. Stai așa să... I have some keyboards here. Stop, one second. Bă, mâncați-a și pula ta. Nu cred așa ceva. Eu nu cred așa ceva. Eu nu cred așa ceva. Eu nu cred așa ceva. Bă, cu eu fac un atac de panică să moară familia dacă te mint. Eu nu cred că mi-a dat 2000 de euro și a zis, bă, mâncați și bă. Eu fac un atac să moară mama, dacă nu, m-am dus. Bă, coi. Eu fac un atac de panică să moară familia, dacă nu. Eu mă duc. Mâncați și pula ta. Eu nu pot. Coaie, n-ai cum să donezi 2000 de euro. 2000 dintr-o bucată, așa. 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 Coaie, n-ai cum. N-ai cum. N-ai cum. 2000 dintr-o bucată. Și a scris B. Să moară familia mea. Să moară familia mea. Să moară familia mea. Bă, n-ai cum, mă, dintr-o bucată să donezi 2000 de euro, bă, ești prost? Ești prost la cap, coaie? Bă, n-ai cum să donezi 2000 de euro dintr-o bucată, ești prost? Să scrii B. N-ai cum, coaie. Este fizic imposibil. Man, it's impossible. 2000 euro, one B, to say B, B, and donate 2000 euro, 200 euro, cât înseamnă, mă? B, B. Bă, nu se poate, bă, mâncați și pula ta să faci așa ceva, mâncați și pula ta. Bă, n-ai cum, n-ai cum, fizic imposibil. Fizic e imposibil, mâncați și pula ta. Bă, n-ai cum, mă, să donezi atâta, mâncați și pula ta 2000 de euro, coaie. Bă, n-ai cum dintr-o bucată să donezi 2000 de euro. Bă, tu înțelegi că n-ai cum dintr-o bucată... Bă, de ce ai dat apă pe jos? Băi, mâncați și pula ta. Ai, mă, dar ce-i pe tine? Ia uite ce-i pe jos. Cheamă salvarea, că eu fac un atac de panică. Mi-a donat 2000 de euro. Am văzut. Și eu sunt șocată. Stai, nu călca în apă. Băi, frate. Man, lămau. Are you okay, bro? I just need a refresh. Look, I'm like... Bă, deci eu nu cred, fizic, n-ai cum, am făcut mai mult de, I got more better than live stream. No, it's not possible. Aveam nevoie să mă revărgulez, mâncați și pula ta. Dar puteai să te duci în duș. Bă, coaie, n-ai cum să donezi 2000 de euro așa, mâncați și pula ta, Doamne. Sincer să fiu, și eu sunt șocată. Bă, coaie, Stai, bă, dintr-o bucată așa 2000 de euro, 2000. 2000 se numește 2000? N-ai cum. It's not possible this. Never I seen in my life this fucking shit. Never I seen in my life. Never. Nu se poate așa ceva cu aia. Uite cât apă am făcut pe jos. Hai de viața mea. Never I seen in my life. Never. Fai de viața mea. Deci nu se poate. You have... Stai. Dai un pic mai încolo. Sigur. Mamă, ce-am făcut aici?
înapoi. Știi cum sunt alea cu oțet? Șosetele alea cu oțet? Man, you know oțet? If you have boală in Romania, like șosete cu oțet. You know oțet? Oțet. Oh. And now put in the leg. You know? And now you don't have boală anymore. This is the Romanian trick. If you like this, try it. Trust me. In Romania, oțet, better. Better if you see all the orice. Ești de bun. Șosete cu oțet. Miroase mirobolant să mor. Mirobolant. Deci nu o dai. Să-l mă I said I am number one. Don't try to give me down because it's hard. Nu este real. Ceea ce se întâmplă nu este real. Mamă, este real să moară familia dacă nu. Wow. Mamă, mi-am țiuit urechea să moară familia, mi-a spart timpan. Familia dacă nu. Wow. Mamă, mi-am țiuit urechea să moară familia, mi-a spart timpan. Bă, e real, bă, coaie, ești nebun la cap. Ce se întâmplă aici? Mâncați-și pula ta, stai acolo. Zi-mi o sumă care crezi că s-a adunat acum. 2000? 3000 odată. Așa. Nu cred. Ba da, eu cred. Mâncați-și pula ta. Nu! Nu există așa ceva. Nu! Nu! Eu nu cred. Eu nu cred. Auzi, ești foarte agitat. Calmează-te puțin. Eu nu cred. Dar nu... Eu nu cred. Eu nu cred. Eu nu cred. Eu nu cred. Nu vrei să te întinzi măcar un minut. Coaia a donat 4000 de euro așa. Așa. 4000. Îl știi pe ăla, mâncați-și pe ăla din filmul ăla, cum se numește, mă? Care, mă, ăla ăla Avenger, coaie. Avenger. Thanos. 20 de K. Ăla cu mâna. 20 de K. Thanos. Mamă, ce uiți la pulă, mâncava și pula. It look great. Trust me. O rup și pe asta să moară familia mea. Ce contează că n-avem tastatură, mă, băieți? N-are nimic. Nu rup nimic. No. Dă-mi, te rog. Nu. Nu o rupi. Nu. Nu-mi trebuie tastatură. Uite ce-ai făcut. Ai făcut totul bucăți. Comportă-te frumos. Nu strici tastatura, nu dai cu ea masă, nu dai cu ea de masă, nu dai pumni în birou. Nu dai în scaun, nici în podea, nici în monitoare. My wife has got me like respect. Sorry. Ai dat apă pe masă. Sorry. Coaie, aia la Logitech am rupt-o pe genunchi, coaie. Logitech? What? Ce? Unu ce? Unu? One ce? One what? Ai stricat-o și pe asta? N-am stricat să moară familia, că a stricat ceva. N-am stricat nimic ca să moară, îmi dat doar 2 pumni. Ai, mă,
Nici n-am dezaboxat-o, ai dat-o pe cutie să moră familia, să moră familia, nu, să moră familia mea dacă am dat. Băieți, chat, vă rog frumos, spuneți. Abia ai scos-o din Și am dat doar 2 cutie. pumni să moră familia și era unboxată cu ea, am dat prin cutie. Dar așa trebuie să arate ea? Cred că da, nu știu, așa e de fabrică, cred. Nu, n-am voie să-i fac nimic, gata, băieți. Y-ul e ca înainte. QRTI, UI-O, A, S, D, F, G, H, da, merge, mă, tastatura merge, uite. Nu bate, nu troncă. Cine crezi că are nevoie de o tastatură, boss? I don't have nevoie de o tastatură. Merge și așa. Să-i toate tastele. E ok, bro. All good. All good here. Păi, deci chiar spartă-o. Nu știu, nu cred că mai merge mouse-ul. Ba da, uite, merge. Unde? Mamă, l-auzim acum. A dat după mult. Ce mă mâncați și plata? 5.000? What is 5.000? Bro, it's ok, bro. Look at this. It's like new one. Ce contează? Mâncați și plata. Deci nu îmi vine să cred, sunt șocată, efectiv. Bă, coaie, 5.000? Who are you, Illuminati? Mâncați-ia și pula ta. Ce? Deci chiar nu vine să cred. Illuminati? I don't have seen ever in my life. 50,000 euro? In one donation, I mean. Stai să A verific. putut să doneze băiatul. Să verific aici pe PayPal un pic. Bă, băiatul, it's not possible this. It's not possible this. This is not real. Nu te mai bine dai milionul ăla că te-ai înroșit, ești roșu ca racul. Bă, nu e adevărat, coaie, ești nebun. Doamne, deci... Nu! Nu! Deci nu-mi vine să cred. De unde sunt oamenii ăștia? Nu, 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 nu. Bă, stai că pleci cu calculatorul după perete, mâncați-ia și pula ta, că stai cu cablu, frate meu, mâncați-ia și pula ta, că Am plecai cu uitat. calculatorul după perete, mâncați-ia și pula ta și spune mie că stric o tastatură, cu aia plecai cu calculatorul după perete, mâncați-ia și pula ta, 10.000 de euro calculatorul ăla, să moară familia mea. Nu că n-aș avea bani acum să repar, dar la modul ăsta, înțelegi ce vreau să spun? Thank you. Go enter on this site. Make account. The right way. The Yes. good way. Not the bad way. Yes, I see all the good ways. Positive. Thank you so much for donation. Yes, yes. Always. Auzi, nu e mai bine să o Mama mi-a scoți de zis. aici, că poate dracu pățim ceva? Da. Mama mi-a zis întotdeauna că de fiecare dată când te bâlbâi fluieri. Ce dracu are All treabă cu era? the positive way. All the positive way. I swear to God. I swear on my wife here. Bă, ai dat ora asta. Yes. Top. Creștin ortodox. Să mor. Dar chiar, e ce religie? What and you? What is your religion? What is your I just want to thank you. I'm the fear of the God, Isus, creștin ortodox. Termină, coaie! Man, you are the gold. Țeavă. Gold.
You are the mine. You are the mină. Cum se spune la mină? Mine gold. Târnăcop. You know? Pickaxe. Gold. Chiar You. are sens ce Gold. e acolo să mor. And you in Illuminati? You know what I'm saying? Tell me, my English is very bad. Oh, yes, but it I is. think you know what I'm saying. Trust me. You know? Ce-am? Te rog, explică-i, te rog. You are like, we are in the place with all the darkness and you are the only one hope and the only single light on that. Ah? Nu, nu e hope. Adică e hope, e speranță, dar... Da, eu i-am explicat într-un Yes, ce înseamnă yes? Yes înseamnă da, da, da la ce? Da, la tot cu aia. Man, how you can send money like this? Yes, with a single word. Illuminati is my admin. Admin on Man, what? your admin, On that site? your admin is donating to me a donation like 5,000 cum se zice? Mai nebunii nu mai îmi spune 5.000. numere. 50000. Nu? Cât de zero, mă, să moară Trei. familia mea, au 7 zerouri? 3. Man, your admin, Illuminati, 5,000,000, I think, is donating to me like a snap. Oh, you learn a new word. 5.500. Atât a donat. Nu, gen, one donation, one time, like, donated to Colo, enter 5,000. Scuze? Bă, dar tu ai ceva pe picioarele mele azi. Man, Credeți-mă, my chiar car, realizez cât înseamnă for atâta me, bani. the cars is everything. I have a Opel. Look at this. Băieții, trust me, it's the best Colo squad. My team Colo squad is the best of the best. I like Oh yeah. Mult, mersi mult. Doamne, ferească-mă Dumnezeu. Pentru șefanii mei zic ca să dăm niște respect. Dacă